Salutare lumea, eu sunt Ryan și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip o să fac ceva mai nebun și mai exact o să-mi cumpăr o pereche de boxe și un monitor, fiindcă am nevoie și nu am ce să fac cu banii. Și am decis că am nevoie de o pereche de boxe, fiindcă boxele astea au 17 ani, deci nu exagerez, 17 ani de când le folosesc. Sunt în stare bună, dar nu știu, m-am săturat de ele, așa că am decis să trec la ceva mai nou. Și totodată am nevoie și de un monitor, fiindcă, să fim serioși, din câte știți, eu am un laptop și display-ul la laptop este mic și mi-e greu să văd unele chestii. Așa că da, eu am comandat deja monitorul, aștept deja peste vreo 2 ore să-mi ajungă comanda. Din păcate nu am putut să mă duc la magazin fizic să mă uit la monitoare și așa, dar am găsit unul perfect pentru mine, zic eu. Deja o să vedem când o să ajungă, o să facem unboxing și o să vă arăt ce și cum. Bă, nu știu cum să vă zic, dar vă mulțumesc enorm tuturor celor care v-ați uitat la ultimele 2 videoclipuri. Sunt mega fericit, au peste 250 de views, ceva de genul, și țin doar să vă mulțumesc. Așa că cine încă nu s-a abonat la canalul meu, nu uitați să dați un subscribe și un like la acest videoclip, fiindcă m-ar ajuta enorm. Eu acum o să mă pornesc după boxe, fiindcă nu le-am comandat și sunt în magazin și vreau să le văd dacă e tot ok, și deja o să revin acasă și când ajung amândouă o să fac unboxing și o să vă arăt ce nebunii am cumpărat. V-am pupat și ne vedem într-o secundă. Dragi prieteni, mi-au ajuns. Aici am dita mai monitorul și aici am boxele sau monitoarele de studio, mă rog. Eu aș spune mai mult că sunt boxe, acum nu știu. Nu l-am despachetat, am avut răbdare, deși eu sunt foarte nerăbdător. Am avut monitoare de studio, dar boxe încă nu mi-am cumpărat niciodată, deci e pentru prima dată, să zic așa. Mamă, deja le văd. Deci, arată atât de bine. Asta este o boxă, arată impecabil, dacă vreți să mă credeți. Și abia aștept să văd cum sună a doua boxă, care arată așa. Aici avem play mode, monitor mode și nu mai știu eu ce, sincer. Dar bă, arată impecabil. Ok, haideți să ne uităm la cabluri. Mai avem doar cabluri și de asta nu avem nevoie. Avem aici un manual MR4 Studio Monitor, ceva de genul, nu avem nevoie de el. Și aici avem câteva cabluri, dar după cum știți, boxele sunt cele mai importante de aici, așa că chiar acum o să deschidem să vedem o boxă. Mamă, deci e... Nu știu, eu de obicei cumpăr chestii gen, nu știu, de culoare neagră, dar azi am ales să fac o excepție și să iau niște boxe albe. Mă așteptam, n-am de ce să mint, chiar mă așteptam că să arate atât de clean și în comparație cu boxele mele, nici nu vreți să vedeți cam ce diferență mare este. Aici avem un cablu de alimentare împreună cu boxa, care ele vin gen conectate una la alta, nu știu care e faza. După cum am spus, aici avem mai multe opțiuni. Avem monitor mode și music mode. Cam atât mi-ar trebui mie, nu mi-ar trebui mai mult. Și aici avem 2 jack-uri pentru căști și pentru AUX. Chiar acum o să văd ce și cum, fiindcă sunt niște cabluri mai speciale și da, o să văd ce și cum și revenim să auzim și să vedem ce cu boxele astea, s-au meritat sau nu. Da, am testat deja boxele. Bă, nu mă așteptam să sune atât de bine, la modul cel mai serios, dar există o problemă mică care mă cam deranjează, dar sunt foarte sigur că e soluția la care mă gândesc. Deci, într-o boxă se aude un fâșâit mic, care cred eu că se rezolvă dacă cumpăr niște cabluri balansate. Și da, cam asta e tot. Sincer, sunt foarte mulțumit. Ce
pot să zic decât că sună fantastic, așa cum îmi doream. Îmi plac foarte mult ca design, îmi plac foarte mult ca sunet și nu mă așteptam ca fără subwoofer să aud basul atât de clar și să audă atât de bine, având în vedere că masa mea este la o distanță de aproape 1 metru de perete, deci ce pot să vă zic decât că sunt foarte mulțumit. Și acum o să trecem la monitorul de 23.8 inch, de care sunt foarte nerăbdător să-l deschid, așa că ăsta este dita mai monitorul, e să nu fac vreo prostie. Deci o să încep cu puținul, fiindcă sunt foarte multe chestii și nu mă așteptam să fie atât de multe chestii. Aici avem un cablu de alimentare și aici presupun eu că da, este un suport din ăsta făcut din, doar chestia asta e plastic, dar în general totul metal, ceea ce îmi place extrem de mult, fiindcă îmi place să cumpăr ceva calitativ totuși, dacă dau bani să iau ceva bun. Și aici avem piciorușele, îmi place, e prima dată când am un astfel de suport cu 2 piciorușe, dar vom vedea. Și, dragi prieteni, monitorul propriu zis, de fapt eu nu știu dacă se află acolo vreun monitor, fiindcă deocamdată doar cabluri am văzut, deci sper că nu mi-a luat scam. Da, avem aici monitorul. Haideți să vedem monitorul, băieți și fete. Uitați cum arată. Arată wow. Perfect. Bă, arată, ce să mai spun? E Philips, frate, e Philips. E prima dată când cumpăr ceva de la Philips. Dar, bă, 24 de inch, hai să fim serioși, e mai mult ca suficient. Și chiar acum o să-l conectez. Să sperăm că o să suporte cablu 165 de Hz, dar deja vedem. Deci am terminat totul și arată cam așa. E puțin spațiu la mine pe masă, dar o să inventez eu ceva. Oricum, ăsta este monitorul. E un monitor foarte mișto. Și nici măcar nu știam că vine cu 2 cabluri, adică un cablu DisplayPort to DisplayPort și un cablu HDMI. Dar da, aici avem laptopul meu, boxele, foarte mișto. Haideți să vă arăt și cum arată din spate. Așa se poate regla mai sus, mai jos și boxele. Aici am făcut o dezordine, efectiv cea mai mare dezordine. Uitați-vă un pic cât de mici sunt boxele astea, deci sunt cât mâna mea, nu știu, cât palma mea. Dar oricum, așa arată totul. Îmi place extrem de mult și sunt foarte fericit. Și în sfârșit pot să-mi editez videoclipurile pe un monitor mai mare și nu o să mă doară ochii. Dacă am atât și cu acest videoclip, vă mulțumesc tuturor celor care au vizionat acest videoclip până la sfârșit. Apreciez enorm și încă nu vine să cred că am aici un monitor, dita mai monitorul față de display-ul laptopului meu și niște boxe care sună foarte bine. Nu uitați să dați un like la acest videoclip dacă v-a plăcut și cel puțin dacă v-a fost interesant ce am cumpărat, fiindcă eu sunt o persoană spontană și cumpără foarte multe chestii, deci o să urmeze foarte multe unboxing-uri, foarte multe chestii din astea cu shopping, deci să vă așteptați. Eu v-am pupat, vă doresc o zi sau o seară minunată și ne auzim și ne vedem în următorul videoclip.